să bagă în gură. Mâncare. Ia să vedem. Mănânci și tu sau nu prea? Și-mi trebuie un portop. Un portop pe săntul. Mami, mănânci și tu? Mami, mănânci și tu un pic? Ia. Cum e treaba asta cu mâncatul? Ia. Ia, uite-te, uite-te. Așa, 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 exact așa. Dar acum bagă și în guriță, ia. E bun, e bun? Ia să mai vedem. Opa. Ia. Îi place? Da, da, îi place, dar nu reușește să bage în gură. Aha. De ce? Da, mami, așa. Bravo, bravo, mă bucur că îți place. Ai scos-o, mami? Hai. Mai încercăm? Ia. Ce mai ai aici? Ia. Ce bună e. Ia. Mai mult, da? O punem pe bucluziță. Mi-e frică să-i torn prea mult în gură. Ce față ai? Mami, ia uite la mama. Hopa! Ia, haide, haide, pe asta o turnăm mai în spate, așa, poate o și înghiți, ia. A reușit! Ai înghițit? Aha. O picătură, evident, da. Ia, mami, ia. Nu, n-am mai reușit. El împinge din gurița cu limba. Da, mami, prosopul ăsta este ca să tântu apa pe el. Ia. Așa. Hai că te-am făcut de comandă. Ajunge ceva și la tine. Ceva înghețit Măcar el. așa, un exercițiu de... Da? Mai vrei? Ia. Aoleu, ce e aici? Ia zi, mă. Cred că am obosit.